Fratele noastre, gata, zero. Ok? La școală există profesor care spune Biblie? Voi vedeți? Nici n-au dat nimic. Ok. Alright? Și atunci, dacă nu avem manual, atunci studiem. Dacă nu avem manual, este ca și cum noi învățăm matematică, dar nu avem manual de matematică și nici nu. Adică, atunci, ce o să învățăm dacă nu avem manual? Pentru că asta este manual de informație. De ce? Pentru că manual trebuie să ne învață pe noi ce era în capul lui profesor. Asta este manual de profesor, da? Asta este manual de profesor. Și profesorul al lui Adam și Eva este cine? A fost Dumnezeu, da? Și Dumnezeu din această timp, el vorbea cu ei cum? Fața către față. Ok? Acum Dumnezeu nu mai vorbesc cu noi fața către față. Am citit în cartea Exodul 33, versetul 20. Nimeni nu poate să vede pe fața lui, ci să trăiască, da? Atunci Dumnezeu a trimis manualul lui, adică ce era în mintea lui, a scris într-o carte. Și acum trimite la noi, ca noi să putem să știm ce este în mintea lui, a lui Dumnezeu. Vreau să înțelegeți ceva. Înainte părinte se moară, înainte tata se moară, ea lasă ce? Spuneți-mi, ce lasă? Testament. Testamentul aceasta, știi ce? Se pot să dea la băful tractorul și așa, și se dea la băful autobus și toate lucrurile. Da? Ok. Adică, acum nu mai este, a murit, dacă a murit, cu cine trebuie să merge înaintea avocat să spune am nevoie de tractor și autobuz? Cu ce? Cu scrisoare, cu testament. De ce cu testament? Spuneți-mi, de ce? Pentru că este gândirea lui tata și gândirea lui, acum tata nu mai este. Dar gândirea lui a rămas unde? Spuneți-mi. Pe hârtie. Adică chiar dacă tata era acolo, chiar dacă nu era acolo, cuvintele lui este ca și cum că el este acolo. Nu știu dacă v-ați înțeles lucrul acesta. Așa este și cu Biblia. Biblia, Tino, arată că Dumnezeu este prezent. Când noi citim, se vede. Aceasta înseamnă că în momentul când noi citim Biblia, de fapt noi avem discuția cu cine? Cu Dumnezeu. Și Dumnezeu spune nouă ce El gândește, ce El are în mintea, El deja a scris aici. De aia, manual, asta este Biblia. Biblia este carta pentru creștini. Alo? Cu alte cuvinte, dacă Biblia este carta pentru creștini, noi înțelegem cine este Dumnezeu prin această carte. Nu numai aceasta. Când noi citim din cartea aceasta, alo, sunteți împreună cu mine, ochii către mine, ascultați. Când noi uităm la cartea aceasta, de fapt noi spunem că, Doamne, orice lucru pe care Tu ai scris aici este așa de important, în așa fel că dacă eu nu urmăresc aceasta, cineva este la telefon. Ok. Alright, oprit. Ok. Uitați, aceasta înseamnă că în momentul când noi uităm la ce este scris aici și urmărim ce este scris acolo, noi o să fim înțelepți cu înțelepciunea care vine din partea a lui Dumnezeu. Vrei să dezvolți creierul? Lua Biblia și să citești. Vrei ca mintea ta să poți să poți să încape mai multe lucruri? Studiezi aceasta. Vrei ca caracterul al tău să fie schimbat? Aceasta Biblia. Astăzi, ascultați tineri. Alo, ascultați. Astăzi nu avem oameni înțelepți, avem oameni inteligenți. Pentru că frica de Domnul este începutul cum? Înțelepciune. Dar oamenii inteligenți spune că am citit într-o carte și ai făcut așa este. Ok? Dar nu înțeleg, are informația și acționează după informația pe care el are. Doctor spune, nu ai voie să fumezi, pentru că o să aibă cancer. Și după ce am terminat, o să spune și ce? Acum este 10 minute de pauză. Stai puțin, dar tu ai spus nouă că nu trebuie să facem lucrurile astea. Da, știu, dar asta este, cum să zice, el este inteligent la lucruri pe care el știe, dar nu
nu este înțelept. Un om înțelept este un om care are frică de Dumnezeu. Nu știu, m-ați înțeles? Are frică de Dumnezeu. Atunci ce cere de Dumnezeu, ce cere de la noi este aceasta. Dacă tu vrei să fii înțelept, du-te înapoi împărat la Scriptură. Ce El spune, ce eu îmi place despre Biblie este aceasta. Ascultați. Nu există o fază în viața noastră unde Biblia nu poate să fie aplicată. Nu există. Ok. Tineri, dacă vreți, dintr-o zi să fiți căsătoriți, ochii la mine. Ochii la mine, ochii la mine, ochii la mine. Știți ce? Când eu spun ochii la mine, este pentru că eu, uite, apropo, când eu spun ochii la mine, eu vorbesc cu tineri, ok? Ascultați cu mare atenție. Vreau ca voi să înțelegeți lucrurile acesta. Vrei să fii căsătorit? Du-te aici. Vorbesc cu Dumnezeu despre aceasta. Vrei să fii inteligent la școală? Du-te aici. Vrei să fii un om care este foarte cunoscut pentru un caracter bun? Du-te aici. Vrei vindecare? Du-te aici. Vrei să fii un om pe care oamenii o să pune întrebare, hei, unde ai găsit informația aceasta? Du-te aici. O să descoperi că cu cât de mult, aproape, cu cât de mult tu cunoști pe Dumnezeu, din cuvântul Lui, cu cât de mult tu, viața ta o să fie total schimbată. Vreau ca voi să înțelegeți lucrurile acestea. Motiv pe care astăzi lumea noastră este plin de vagabonzi. Știi de ce? Nu sunt educat după aceasta. Ei știe matematică, dar nu știe ce spune cuvântul Lui Dumnezeu. Ok? Nu este rău să cunoști matematică, dar trebuie să știi matematica după ce tu ai cunoscut pe cine? Pe Dumnezeu. Este foarte bine să știe știința, dar știința să fie după ce? Modelul Dumnezeu. De aia vorbeam cu Diana la anumit timp și am spus așa, mi-aș dori în locul acesta să putem să facem tot ce spune Dumnezeu. Amin? Tot ce spune Dumnezeu. De ce? Știi ce? Vreau voi să înțelegeți ceva. Am crescut cu aceasta experiment în viața mea. Știi care este experimentul pe care eu am în viața mea? Este aceasta. Vreau să fac ce spune Dumnezeu și după aceea vreau să vedem dacă merge. Și lucrurile pe care am încercat chiar merge. Chiar merge. Și de aia vreau ca voi să înțelegeți, tineri, am luat timp să pot să explice cât de important este cartea aceasta. Cartea aceasta citit este exact ca și cum tata a vorbit cu tine direct. Ok? Haideți înapoi încă o dată. Vrem să citim înapoi în ok. Mai bine să dați la puțin structură de educație. În primul rând avem educația în grădina Eden. Ok? Cineva să merge în cartea lui Educația, pagina 21. Educația 21. Haideți împreună Educația 21. Dacă ai găsit acolo, să poți să citești. Educația 21. Paragraful. Cine a găsit? Paragraful 1. Paragraf. Ok. 21, paragraful 1. În interesul pe care Da, mai tare. În interesul pe care îl manifesta pentru copiii săi, Tatăl nostru Ceresc dirija personal educația lor. Cine dirija personal educația? Spuneți-mi. Cine? Tatăl Ceresc. Haideți mai departe. Și ei erau adesea vizitați de sorii lui. Îngeri sfinți, iar ei primeau de la aceștia sfat și învățătură. Da. Nu odată, în timp ce se plimbau prin grădină în răcoarea zilei, auzeau glasul lui Dumnezeu și comunicau față în față cu cel veșnic. Wow! Adică auzeau vocea lui Dumnezeu. O întrebare, vreau să pun o întrebare. Cine astăzi care vrea să aude vocea lui Dumnezeu? Cine astăzi a dorit să spună, vreau să aude vocea lui Dumnezeu? Astăzi, vreau, la anumit timp când vorbesc cu plăcere, spune, m-ar fi bine, era mai bine în timpul poporului Israel, pentru că ei, atunci ei auzeau, mergea la Moise, Moise spune, hei, așa a zis Dumnezeu, mi-aș dori ca asta să fie așa. Și să nu scrie, noi suntem mai avantajos decât poporul Israel. Ascultați cum arată ei vorbea cu Dumnezeu, față ca pe față. După masă,
ora 3, ora 4, merge în grădină. Pac, ai întâlnit cu Dumnezeu. Bună ziua, tată. Ce faci tu aici? Eu plimbare aici. Se vede minunație pe care tu ai pus aici și am venit mai să pot să vede. Ok, fine. Ce frumos a fost. Termina aceasta. Cum e să scris, frate mă? Gândurile pe care le avea față de ei. Ascultați! Gândurile pe care el a avut în fața de ei, haideți? Erau gânduri de pace și nu de nenorocire. Mulțumesc! Fiecare țel urmărit de Domnul era îndreptat către cel mai mare bine al lor. Mulțumesc! Adică care este ținta lui tată? Dorința lui este doar să poți să pună lucrurile bine. Pentru asta este ținta lui tată. Tata nu are, unii spune, te-a bătut Dumnezeu, vine cu bute. Tata nu vine cu bute. El vine și se caută pe tine, se pământează pe tine. Chiar când tu ai greșit, când tata vine și se spune, ce faci tu aici? Nu este pentru că el vrea să te distruge. El vrea să te mântească. Asta este ținta lui. Asta este gândirea lui Dumnezeu, dar problema este asta. Pentru că nu mai avem timp pentru asta. Noi gândim că tata este un tiran. Alright? Ok, haideți mai departe. Acum citim împreună din cartea Educația, pagina 50. Haideți, Educația, pagina 50. Există un lucru pe care mi-aș dori ca noi să putem să înțelegem. Educația. Pagina 50. De fapt, hai să începem cu Matei, volum 6 și după aceea mergem la Educația 50. Ok. Educația. Haideți la Matei, volum 6, 142. Matei, volum 6. 6M 142. 6M 142. Cum e să scris? Noi trebuie. Acum noi trebuie să începem din nou. Ok. Citește mai tare. Trebuie să se treacă la reforme cu inima, cu sufletul și cu voința. Da. Erorile poate că au încălțit de bătrânețe, dar bătrânețea nu face din eroare adevăr și nici din adevăr eroare. Atunci trebuie să începem din nou. Ok, haideți mai departe. Prea mult au fost urmate vechile obiceiuri și reprime. Domnul vrea acum ca orice idee care este falsă să fie îndepărtată de la profesori și elevi. Noi nu suntem liberi să învățăm ceea ce ar corespunde cu standardul lumii sau cu standardul bisericii, numai pentru că așa este obiceiul să facem. Ei, noi nu trebuie să mergem să facem lucruri după standardul ce? Haideți, după standardul lumii sau după standardul biserici. Numai pentru că este ce? Acolo este putere. Numai pentru că este obicei. Așa a făcut profesor, așa a făcut director, așa a făcut. Așa, hai să vedem. Noi trebuie, în primul rând, să uităm încă o dată educația, să vedem ce să facem. Vreau să spun așa. În momentul când noi am primit educația adevărată, noi trebuie să fim în starea de a transmite această educație la cine? La copiii noștri. Și nu numai aceasta. La nepoți și la strănepoți. Lucrarea noastră este aceasta. În momentul când noi știm ce este adevărul, trebuie să umblăm din această adevărul până la capăt. Și atunci aici este scris, trebuie să începem din nou. Termina, fratele, nu ai terminat. Standardul trebuie să fie învățăturile date de Hristos. Ceea ce a spus Domnul Hristos cu privire la educația ce trebuie să fie dată în școlile noastre, trebuie să fie respectat cu strictețe. Trebuie să fie respectat cum? Alo? Trebuie să fie respectat cum? Cu strictețe. Haideți mai mult. Și? Căci, dacă nu are loc, în unele privințe, o educație de un caracter cu totul diferit de ceea ce s-a făcut în unele din școlile noastre, nu ar trebui să intrăm în cheltuieli pentru a cumpăra terenuri și a ridica clădiri pentru
școli. Este scris că dacă o să... Ceva interesant, discutam lucrul acesta ieri. Dacă o să porniți școala care o să face exact cum au făcut ceilalți, care sunt tot greșiți, atunci nu are logică să poți să cheltuiești, să cumpără încă o dată altă temă. Pentru ce? Pentru că a face același erori care a fost făcut înainte. O să descoperă că, ascultați-mă, știi ce? Când vorbesc cu voi, mi-aș dori ca voi să prindeți lucrurile acestea. De ce? Pentru că în momentul când noi am pornit educație, eu mi-aș dori, când eu uit la David, mi-aș dori să pot să vede pe David, să ajunge la timp pe care el este primul care o să spună, știi ce? Vreau să merg să reprezintă pe Dumnezeu în școala pe care eu pornesc. David, ai prins lucrul asta? Ok, nu a prins. Ok. Vreau ca voi să înțeleg ceva. Am spus așa. Este nevoie de tine care o să ridică, să pornește școlile, care o să fie urmat de alți oameni după voi, când voi ați învățat să merge după educația pe care Dumnezeu a dat. Să știi că este călătoria lui și greu. Știi de ce? Pentru că toți ceilalți o să merg împotriva ta. Nu pentru că sunt oameni răi. Nu! Știi de ce? Pentru că au alt tip de educație. Și atunci aia educația care apare ciuda este aia educația a cui? Spuneți-mi, este a cui? A lui Dumnezeu. Și acum, când începe să spuneți, vrem să facem educația aceasta, lasă-mă, aia a fost vremea lor. Acum vremea s-a schimbat. Dar ceva interesant este Dumnezeu este tot același. Dumnezeu nu se schimbă. Înțelepciunea lui este de nepătruns. Adică dacă Dumnezeu a dat un stil de educație care a fost mai bună și noi căutăm alta, întrebarea este ce garanție avem ca Dumnezeu să fie împreună cu noi? Nu știu dacă v-ați înțeles întrebarea aceasta. Ce garanție avem că acum Dumnezeu să vină cu noi să spune acum vreau să binecuvinteze lucrurile pe care eu nu am dat vouă. Nu are logică ce nu merge. Educația adevărată trebuie să fie educația unde Dumnezeu o să spună așa. Eu vreau să binecuvinteze această lucrare pentru că sunt lucrarea a cui? Ok, hai să terminăm acolo. Termină această, cum se zice, paragraf. Da? Unii susțin că dacă învățământul religios urmează să devină proeminent, școlile noastre vor deveni nepopulare. Pentru că aceia care nu sunt de credința noastră vor veni la școlile noastre. Uitați, unii spun, dacă ai introdus Biblie în școlile noastre, atunci degeaba n-ai nenorocit, cum să zice, școlile noastre. De ce? Pentru că de la acum încolo, oamenii nu o să vreau să vină. Ascultați cum arată dragii. Voi trebuie să înțelegeți că lumea abia așteaptă ca să poți să aude despre Dumnezeu. Cineva spunea mie, uitați, am vrut să începem ceva, dar am avut multe piedici. Și am pus întrebare. Piedica aceasta a fost din partea lumii sau din partea noastră? Și zice, nu a fost din partea noastră. Cine a fost frică ca lucrurile nu o să merge cum trebuie? Era în Africa acum, să zicem, când eu puneam întrebarea aceasta. Cine era frică că oamenii nu o să primește? Și a spus, ai noștri, a fost frică că oamenii nu o să primește. Lumea abia așteaptă să poți să aude, nu poți să uite acum, vreau voi să înțelege ceva. Datorită educația lui Dumnezeu, am vorbit, am predicat și într-o zi, doar pentru voi să puteți să știți, într-o zi, un catolic a auzit mesajul și m-a sunat. Frate, pot? Da? Vreau să vede pe Matata. Și am zis, bine.
biserică. Unde la biserică? Am spus la loc. Și zice, ok, vin acum. Și am zis, ascultă. Când o să vede unde eu sunt, vino tu, se sta lângă mine. Am știut că eu era sigur mic și atunci a știut că era mult mai ușor. Și a venit. Și când a venit, a făcut așa și am uitat. Și zice, yes! Ok, bine, stai. Atunci, acum este timp de biserică, ascultam, predică. Am terminat predică. Știi ce a spus? A avut întrebare. Am ieșit la biserică, am găsit un loc unde putea să stea. Am stat acolo și a început. A avut lista de întrebări. Și am zis, ok, bine. Și eu, direct din bine. Ok? Am dat răspuns. După ce am terminat și zice, ok, bine. Pot să vin acasă la tine? Și am zis, sigur. Bine. Vin mâine. Ceva de genul ăsta. A plecat. Următor zi. Vin. La ce oră? La o oră a venit. Și a venit. Iar așa cu lista de întrebări. Și eu, ok, bine. Și zice, poți să veni înapoi încă o dată? Și am zis, sigur că da. A venit înapoi încă o dată. Iar așa cu lista de... El nu am văzut un om care nu pierdea timp ca și omul ăla. Venea doar să pune întrebările. De ce? Pentru că cunoștea Biblia, atunci punea întrebare și eu răspundeam din Biblia, puneam întrebare și răspundeam din Biblia. Și după aceea am plecat la misiune undeva și m-a sunat și m-a trimis mesaj. Godfrey, vreau să știu când putem să discutăm despre botezul al meu. Și când a spus cuvintele aceasta, știi cum? Eu nu pot să uit, am fost în zona Constanța. Când a spus cuvintele aceasta, așa de bucuros am fost în timpul acela. Wow! El acum vrea să fie botezat. Ok, hai să vedem. Am venit înapoi. A venit timp de botezul lui. A fost botezat și a început să spună, știi ce? Acum el era arhitect sau mai... Și a început el să spună, știi ce? Acum am nevoie de, cum să zice, de soția mea. Să pot să fie și ea să fie botezat. Și fiica mea, și tatăl meu, și mama, și frații mei. I-aș dori ca să pot să merge acolo. Și am zis, bine. Ne rugăm. El, așa de, cum să zice, a învățat și a urmat ce este scris. Cam motamo așa. Și un lucru pe care el nu știa este ce este scris profetic. Am discutat, am descoperit ce este scris profetic. Într-o zi vine la mine să spune Godfrey. Și zic, da, și zice, am găsit pe cineva care cunosc Biblia mai mult decât tu. Și am zis, cine este aceasta? Și spune, sora albă. Cine este sora albă? Cine este sora albă? Și, sora white. Ok, bine, mulțumesc. Și atunci, orice lucru pe care el găsea, a făcut. Într-o zi a găsit locul unde vorbea despre binefacere. Și când a găsit lucrul acesta, ce a făcut? A mers să facă binefacere. A început să construiește casă pentru cineva care a fost sărac și a început să face. A citit, a văzut despre evangelizare. Și a început el, ascultați cum arată, a început să face evangelizare înainte, cum se zice, a început să discute despre Dumnezeu înainte ca el să fie botezat. Și a continuat să face lucrarea aceasta în așa fel că după evangelizarea lui, anumiti oameni au fost, cum se zice, au fost botezat. Nu numai aceasta. Când a continuat să înalța rugăciune, el spune așa, Godfrey, am primit o surpriză. Ce surpriză? Și zice, soția mea a venit acasă. A venit acasă cu haine ud, cu florile în mână. Și a dat seama că s-a botezat. S-a botezat la biserică, a studiat și soțul nu știa că ea studiase, cum se zice, studiu biblic, pregătire pentru botez. Nu știa, a fost doar surpriză. A venit apoi acasă, un botezat deja și spune, Godfrey, Dumnezeu mă iubește. Și după aceea zice, când el a fost botezat, frații lui, i-a venit, s-a venit, s-a stat acolo și zice, știi ce? Am văzut, eu am predicat în timpul aceea, a spus că
Am văzut că tata nu are mult. O să vine după tine. Ceilalți frați, tata, o să vine după tine. Într-o zi la biserică primești mesaje. Fratele Bătrâni, da, uite, tata se botează după masa la locul cu tare. Bine. Am lăsat și pe Freșa și pe familia, am urcat mașina, am mers direct acolo. Când am ajuns acolo, s-a botezat. Când s-a botezat, următorul lucru este aceasta. Mă arată mie pe tata lui cu tabla în fața, cu pixul în mână, adică cu marcare în mână, predica la biserică unde el a fost botezat. Predica acum cu tabla și el cum să zice, să uitați-mă, ce Dumnezeu poate să face? A făcut lucrul acesta. Următorul lucru, el spune, recent, am trimis mesaj și el a spus așa, Godfrey, Domnul mă iubesc. Am altă tata acasă. Acum tata este preot în familie. Nu lipsește niciodată la biserică. Poate să fie miercuri, poate să fie vineri, poate să fie sâmbătă dimineața. El întotdeauna este acolo. El, nu numai aceasta, el studiază, el predică, el face, este acum în comitet și am altă soție acasă. De ce? Pentru că au învățat adevărul pe care Dumnezeu dă. Amin? De ce spun lucrul acesta? Este nevoie de reformă în educație. Ok, doar să pentru noi să avem istoria de lucrul acesta. Trebuie să știm educația, prima educație este a lui Adam și Eva. Și Dumnezeu fiind profesor. Natura era clasă. Ok? Și, nu numai aceasta, pomii și toate lucrurile care au fost acolo, era caiet pe care ei putea să studieze. Manual lor. Adică dacă ai vrut să învață despre cum sunt nori, cum este pământul, cum sunt plantele, adică am învățat toate lucrurile acestea, geografia, istoria, adică pot să spune toate lucrurile, ei învăța direct din natură. Ok? Și Dumnezeu era profesor. Și după aceea, oamenii au căzut în păcat. Când au căzut în păcat, înseamnă că a venit altă profesor. Cine este altă profesor? Spuneți din drept. Cine? Satan. Cu altă vine, moment când Satan vine și el cu educația lui, dar el încearcă să scoate educația lui, a lui Dumnezeu. Și atunci educația a devenit pervertit. Și Dumnezeu zice la poporul lui să ascultați-mă, acum vreau la patria. Și zice, acum vreau să învăț educația adevărată. Și a început să învață pe ei, să umblă împreună cu Dumnezeu. A spus la ei ce trebuie să fie făcut. Pe parcurs, după aceea, Dumnezeu zice, ok, mai bine Samuel să începe școlile de, cine știe, școlile de profeți. De ce? Pentru că școlile de profeți trebuie să reamintesc pe oamenii de unde ei au venit. Ok, o să descoperă că a fost problemă și în școlile de profeți. Nu pentru că educația nu a fost bună, educația a fost foarte bună, dar ei n-au mai vrut să urmărește ce este scris în școlile de profeți. Ei au vrut educația lor, pe care ei au învățat de la pagân. Ok? Pentru că pagân, cine era profesor de pagân? Spuneți de pagân. Cine a fost profesor de pagân? Satana. Și după aceea vine Domnul Iisus Hristos, dar înainte să vină Domnul Iisus Hristos, a fost educația rabinilor. Educația rabinilor a rămas doar o formă de educație, când de fapt educația adevărată Dumnezeu nu mai era acolo lăsat să domnește în această educație. Ok, lăsând timpul acesta, vine Domnul Iisus Hristos să începe educația cu ucenici. Și a învățat pe ei cum trebuie să aibă conexiune cu Dumnezeu. Oamenii buni, voi știți că în momentul când ucenicii au venit, Hristos a plecat în cer. Și ce au spus oamenii despre ucenici? Voi știți? Când au văzut, nu era educat? Și ce au spus? Oamenii aceasta au fost cu cine? Cu Hristos. La anumit timp, când merge în Fapte Apostol, capitolul 17 cu 6, este scris că oamenii aceasta care au întors în lumea pe dos, au apărut și aici. Adică oamenii aceasta, educația lor a fost așa de puternică, în așa fel că într-o singură generație, Evanghelia a fost predicată. Și oamenii cunoșteau pe Dumnezeu.
O să descopere că când Pavel a ridicat, el se lupta împotriva educația greșită pe care oamenii au avut atunci. Unde a fost centre, 3 centre, una în Corint, celălaltă era în Efes și celălaltă era în uitați, a treia locul unde a fost această educație, centre de educație. Una era în Corint, celălaltă în Efes, celălaltă în... Nu vine nimic acum. Ok, right? Când ei au avut această tip de educație, Pavel a trebuit să lupte împreună cu ei. Ascultați-mă, centre de educație la anumit timp ei ar trebui să strigă așa. Uitați, noi exista o tablă care a fost scris cuvintele aceasta. La Dumnezeu cum? Necunoscut. Adică oamenii educați, dar nu mai cunoștea pe cine? Pe Dumnezeu. Când de fapt educația adevărat, trebuie să arate că tu trebuie să cunoști pe cine? Pe Dumnezeu. Imaginați-vă că oamenii spune că acum noi suntem educați în așa fel că nu mai știm cine este Dumnezeu. Vreau ca noi să înțelegem lucrul acesta. Ok, după această educație, ucenici, apostol, a fost aceasta, acel de educație, și după aceea apostol a murit. Vine educația valdenților. Tot această educație era înapoi încă o dată la ce? Spuneți că la ce? La Biblie. Sunteți împreună cu mine? Da? Alo? Educația înapoi la ce? La Biblie. Nu numai aceasta. Valdenț a murit, a venit reformator. Reformator a spus, haideți înapoi la ce? La Biblie. Școala lui Melanchthon și Martin Luther. Era școală de protestanților. Haideți înapoi încă o dată la educația. Educația adevărată. Și după aceea a venit contrafacere de educație. Educația iezuiților. Ok? Unde nu ai avut voie să gândești în mod liber. Și după aceea a apărut această tip de educație. Această educație spala creierul oamenilor. Dar când tu urmărea aceasta, primești damnirea că tu ești un om care se educă. Sunteți împreună cu mine, da? Ok? Și după această educație a venit apoi încă o dată educația catolicism. Și astăzi am ajuns la timp pe care educația este așa de pervertită, așa că nu mai știm cine se Dumnezeu. Și după aceea Dumnezeu inspiră pe sora White, dar începe cu Bell, un om care se numește Goodloe Bell, și începe să arată educația adevărată. Cum trebuie să fie. Atunci, școlile noastre au fost pornite. Acum vorbim despre sora White, acum vorbim despre James White, acum vorbim despre Goodloe Bell, acum vorbim despre Sutherland, acum vorbim despre Morgan, acum vorbim despre oameni care au educat. Unde a fost educat Kellogg? Era tot în școlile noastre. Și când a fost educat, ascultați-mă, am ajuns și la partea de sănătate, am fost primii în lume. Erau oameni foarte cunoscuți. De ce? Pentru că noi am învățat să umblăm după voia lui Dumnezeu. Sunteți împreună cu mine? Da? Ok. Și după aceea o să descoperă că pe parcurs am abandonat această educație. Și am început să facem iară și noi ce noi vrem. Și asta s-a ajuns unde noi am ajuns, unde noi trebuie să cerem scuze, că pentru noi învățăm Biblie în tipul aceasta. De fapt, noi suntem acum, începem să fim de acord că pot să vină oameni care nu au nicio treabă cu Dumnezeu și să pot să fie oameni care pot să fie, să ne conduce în lumea care trebuie să ne conduce în, la cuvântul lui Dumnezeu pe care ei nu au nicio frică de Dumnezeu. Am spus lucrul acesta doar să putem să știm rezumate de cum este educația aceasta. Vrem să avem încă o dată 10 minute de pauză. Mi-aș dori ca noi să înțelegem. Asta pe care am dat vouă este doar istoria de educație. Am venit cu voi la grădina Eden până unde noi suntem astăzi. Nu știu dacă v-ați înțeles. O întrebare. Alright. O întrebare. Spuneți-mi, prima educație a fost unde? Eden, ok. A doua educație, care a fost? Ok, înainte de școlile de profeți, a fost școlile de educație care a fost dat la părinților. La cum se zice, patriarhilor. Ok? Și după aceea vine școlile de profeți. După școlile de profeți, spune ce?
Haideți, școlile de profeți, după școlile de profeți, spune ce? Înainte de Valdenți? Școlile de profeți, după școlile de profeți? Rabinilor. Ok, școlile rabinilor. Ok? Pentru că școlile de profeți avem Vechiul Testament, da? Vine Domnul Iisus Hristos în Noul Testament, aveți școlile ce? Rabinilor, da? După școlile rabinilor, cine vine? Nu, înainte de școlile de Valdenți, cine vine? Școlile de ucenicilor, da? Școlile lui Domnul Iisus Hristos cu ucenici. După școlile de apostolilor, este școlile de Valdenți. Ok. După școlile de Valdenți, vine școlile de reformatori. După școlile de reformatori, vine înapoi școlile de iezuiților. Ok? Iezuiților, pentru că școlile de iezuiților era contrafacere de școlile de reformatori. După școlile de iezuiților, vine cum, apropo, nu s-a terminat școlile de iezuiților, încă sunt, până și asta. Ok? Și după aceea Dumnezeu introduce încă o dată educația adevărată prin Spirit Profet. Ok. Haideți înapoi încă o dată. Haideți, asta este ultima și după aceea o să pun întrebare. Fetele să știi că o să vine să pun întrebare. După pauza o să pun întrebarea aceasta. Ok. Una, școlile din Eden. Ok? A doua, școlile patriarhilor. Educația patriarhilor. Ok? A treia, școlile de profeție. Ok? A patra, școlile rabinilor. Dumnezeu încă încearcă să spună, vreau ca poporul meu să părăsește. Ok? După școlile rabinilor, vine adevărată școala de ucenicilor, prin Domnul Iisus Hristos. Ok? Ok? După școlile de educația ucenicilor, ei moare, vine altă educație. Educația valdenților. După educația valdenților, cine vine? Haideți? Reformator. Dumnezeu încă încercă să forțe reformă educația. Reformator. Ok? După educația reformatorilor, haideți, vine? Vine încurcături. Educația iezuiților. Ok? După educația iezuiților, apare educația advent. Ok? Alright. Domnul să ne ajute. Hai să avem 10 minute pauza. Ne rugăm, 10 minute pauza. Venim înapoi pentru altă subiect. Nu de educația, acum de sănătate. Hai să ne rugăm. Acum vreau să cere pe David să înalța rugăciune. David înalța rugăciune? Da. Înalța rugăciune și după aceea David. Amin. Mulțumim. 10 minute pauza. Venim înapoi. Intrăm în subiectul nostru. Da?